Bun găsit! Hai să vedem care, Doamne iartă-mă, e energia zilei de astăzi. Mă rog, ce-a mai rămas că ora 5 jumate când mă pun pe înregistrat. Din câte se vede, mulți dintre voi ați început ziua cu bine, destul de ok pe punctul ăsta de vedere mental, emoțional, dracu să ia de treabă, dar vi s-o tăia macaroana mai pe după amiază. Pe la 12, 1, 2, 3, atunci vi s-a tăiat macaroana. Mulți dintre voi ați fost poate contactați, ați avut gânduri de a vă întoarce un pic în familie, de a discuta cu cineva și așa mai departe, doar că partea asta mentală a noastră care ne joacă feste nu ne-a lăsat. Ați avut câteva blocaje, câteva probleme, iar o reconciliere sau o relegătură, dracu să ia de treabă, o să fie, dar o să dureze un pic. Deocamdată aveți nevoie să ieșiți undeva în seara asta, nu știu, la un restaurant, la o plimbare, scoateți și voi cățelul afară, pisica pe geam și ce mai vreți voi, dar trebuie să vă reveniți un pic, mă, oameni buni, că dacă n-aveți voi grijă de voi, cine dracu să aibă? Mă rog, ideea e că așa cum ați început ziua, așa o veți și termina, marea majoritate a voastră, bineînțeles, pentru că este o citire generală, iar recomandarea mea pentru voi ar fi să aveți mai multă grijă, să lăsați drecu blocajele astea, să călcați peste ele și să vă puneți pe treabă, pentru că sunteți foarte loviți pe partea emoțională și dacă voi nu faceți treabă, cine o să facă? No! Asta e. Asta a fost energia zilei, mă rog, ce-a mai rămas din ea. Aveți foarte mare grijă de voi, ne-a vorbit mai mult de blocaje, de chestii interioare, mai puțin pe parte de bani. Apropo, pe parte de bani durează. Dacă aveați ceva programat, nu cred că se rezolvă cel puțin atât de mult până înspre ora 8 seara, adică până în vreo 3-4 ore de acum încolo. Gata, hai, vă las o seară cât mai bună, spor în toate și aveți grijă de voi. Vă pupă prințul nopții.